Salutare! Astăzi vorbim despre un subiect care dă bătăi de cap multor antreprenori, prețul unui site. O să despicăm firul în patru și o să vedem clar pentru ce anume se plătește de fapt. Da, asta e întrebarea care stă pe buzele tuturor, nu-i așa? Te uiți la oferte și vezi o diferență, uriașă, 500 de euro versus 5000? Pare că n-are nicio logică. Ei bine, hai să tragem cortina și să vedem ce e în spatele acestor cifre. Să fim sinceri, piața asta de web design e ca o junglă. Oferte peste oferte, prețuri care mai de care și e foarte ușor să te pierzi. Dar atenție, a alege doar după prețul cel mai mic e, de obicei, cea mai mare greșeală. Ignori complet ce primești de fapt pentru banii aceia și, mai rău, te expui la niște riscuri care te pot costa dublu mai târziu. Uite ce se poate întâmpla. Pe moment pare că ai făcut o afacere, dar apoi, pac, apar costuri ascunse. Suni pentru o problemă și liniște totală. Nu răspunde nimeni. Și cel mai grav, te trezești cu un site care poate arată ok, dar care stă degeaba. Nu aduce un client, nu vinde nimic, e ca o carte de vizită digitală scumpă și inutilă. Practic, bani aruncați pe fereastră. Ok, acum că am văzut partea mai puțin plăcută, hai să trecem la lucruri concrete. Să demontăm acest puzzle al prețurilor. O să intrăm în detalii și o să vedem, pas cu pas, din ce e compus de fapt costul unui site, de la orele de muncă până la tehnologia din spate. Gândiți-vă la asta în felul următor. Un site e ca o casă. Ai începe să alegi mobila și draperiile înainte să ai fundația și pereții? Sigur că nu. E absurd. Exact la fel e și aici. Înainte să vorbim de culori, de poze frumoase, de animații, trebuie să turnăm fundația. Și fundația înseamnă strategie, structură, obiective clare. Designul, partea vizuală vine după. Întotdeauna după. Și acum, fiți atenți la cifra asta pentru că e foarte importantă. 85%. Atât din costul unui site reprezintă de fapt ore de muncă. Nu softuri, nu licențe, ci timpul și experiența unor oameni, a unor specialiști. Deci, când se plătește pentru un site, de fapt se plătește pentru creier, pentru strategie, pentru creativitate, pentru expertiză. Și cine sunt acești specialiști? Păi nu e un singur om care le face pe toate, cel puțin nu la un nivel profi. E o întreagă echipă. Ai web designerul, artistul care gândește experiența. Ai programatorul, arhitectul din spatele codului. Ai specialistul SEO, ghidul care face site-ul vizibil pentru Google. Și ai creatorul de conținut, povestitorul. Fiecare dintre ei are ani de experiență în spate, iar asta se reflectă în tariful pe oră. Adun orele tuturor și, uite așa, se formează cea mai mare parte a prețului. Aici e o altă răscruce importantă care definește prețul. Mergem pe un șablon, un template sau pe ceva custom, personalizat. Gândiți-vă iar la casa noastră. Un template e ca și cum ai cumpăra un apartament la cheie. E rapid, e mai ieftin, dar arată cam ca toate celelalte din bloc. Un design personalizat, în schimb, e ca și cum ți-ai construit casa de la zero cu un arhitect. E unică, e exact cum ți-o dorești, adaptată perfect nevoilor tale. Dar, evident, implică mult mai multă muncă. Și lista nu se oprește aici. Mai sunt și alți factori. Cât de complex e designul. Vrem ceva minimalist sau ceva cu animații spectaculoase? Ce funcții speciale avem nevoie? Poate plăți online, poate un sistem de rezervări, lucruri care transformă site-ul dintr-o simplă broșură într-o mașinărie de vânzări. Apoi, conținutul. Cine scrie textele? Cine face pozele? Și, foarte important, ce se întâmplă după lansare? Suportul și mentenanța costă și el. Acum, hai să vorbim un pic despre cuvântul ăsta ieftină. Pentru că în online, ieftin poate fi o capcană uriașă. Ce pare o economie fantastică la început, se poate transforma într-un coșmar financiar mai târziu. De ce? Pentru că un preț mic înseamnă aproape mereu compromisuri. La calitate, la viteză, la securitate. Și uite care e ideea de bază, de fapt. Un site ieftin, făcut pe genunchi, fără strategie, de cele mai multe ori, trebuie refăcut complet într-un an, poate 2. Și ghiși ce? Asta înseamnă că plătești de 2 ori. O dată pentru cel ieftin și încă o dată pentru cel bun. Așa că, pe termen lung, cea mai bună economie este să investești corect de la bun început. Bun, și atunci ce e de făcut ca să nu cădem în capcanele astea? Soluția e simplă, de fapt, transparență și colaborare, adică un proces de lucru în care fiecare pas e limpede, fiecare euro e justificat, iar clientul face parte din echipă, de la prima discuție și până la clicul final de lansare. Și uite cum arată concret un astfel de proces. Pasul 1. O discuție relaxată, despre business, nu despre termeni tehnici complicați. Apoi, pasul 2. O ofertă clară, detaliată, în care se vede negru pe alb pentru ce este fiecare cost. Pasul 3. Oferta se ajustează împreună cu clientul ca să se potrivească perfect pe obiective și buget. 4.
În timpul construcției, clientul vede progresul, dă feedback. Și, la final, pasul 5, lansarea și parteneriatul continuă. Fără stres, fără surprize neplăcute. Și acum ajungem la ce contează cel mai mult, rezultatele. Pentru că atunci când se schimbă întrebarea din cât costă în ce valoare mi-aduce, totul se schimbă. Nu mai e vorba de a cumpăra un produs, ci de a face o investiție. O investiție într-un motor care trebuie să producă rezultate reale, măsurabile pentru business. Deci, care sunt câștigurile unei astfel de abordări? Păi, în primul rând, claritate totală. Se știe de la început pe ce se duce fiecare ban. Bugetul este alocat inteligent, exact pe ce contează pentru business. Se obține un site care lucrează pentru afacere, nu invers. Și, poate cel mai important, se câștigă nu doar un site, ci un partener, un consultant care e implicat în succesul online pe termen lung. Așadar, ca să încheiem, poate că întrebarea corectă nu e cât costă un site. Poate că întrebarea corectă este de ce anume am nevoie ca să-mi ating obiectivele și care e investiția potrivită pentru asta. Pentru că un preț corect nu e o cifră magică universală. E, de fapt, rezultatul unei analize oneste și corecte a nevoilor reale de business.